Hai. Astăzi o dedicație pentru fratele Beni. Nașu Beni. Nașu Beni, o dedicație pentru el. Trăi în viață ca sultanii, pasule măsihore, așa să ne treacă ani, nici o grijă să n-avem. Cea ca sultan, ca Natalia, ei e ca dâna mea. Dacă te măriți cu mine, te iau cu mine în palat, că așa ne stă nouă bine, nevastă de împărat. Trăi în viață ca sultanii, ca sulemași fure, așa să ne treacă ani, ce-o grijă să n-avem. Joacă sultan, da, pentru nașul Beni, nașul meu Beni. Asta a fost pentru voi, fanii mei. Numărul 1, numărul 1. Hai, vă pup!